mai mult, pentru că suma maximă de la runda a treia e de 150.000 de lei. A cam crescut, cam 30.000 de euro. Da. Runda începe cu 4 bile verzi, se încheie cu 4 bile roșii și la mijloc avem cele 3 bile albe. Albe. La care răspunde Vasile, tata, care se descurcă de minune. Perfect. Trebuie doar să recuperăm și noi gap-ul ăsta, distanța între contracte. Recuperăm imediat. Da? Da. Simt cumva că ai prins energie. Da. Schimbăm strategia puțin? Habar n-am. Nu știu. E de moment. Ne adaptăm. Da. 4 bile verzi. Câștig asigurat. Spune-mi, te rog, de unde vrei să lansezi prima bilă verde? Prima pleacă de la 7. Prima bilă verde de la 7. Foarte bine. A plecat. A ajuns la 7. Să ne distrăm. Zic să facem și bani în același timp. Să cadă bila. Hai, hai, mare. Mai mult, dreapta. Mare, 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 mare. 75.000. Wow. A funcționat! 75.000! Hai să vedem totalul! 88.680! Hai că funcționează! Funcționează! Și mai avem 3 bile verzi. Da. De la ce poziție, nu? Absolut. Da. 5. Poziția 5. Următoarea. A plecat. A ajuns la 5 cu mulțumescul de rigoare, evident. Sigur. Și ne distrăm, facem bani, să cadă bila. Hai, hai, hai. Mare, mare, mare. Cea mai dreapta. Mare. Acolo. Acolo. Mare, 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 mare. Foarte aproape. A fost acolo. Foarte aproape. Aproape de 10.000 de euro, însă doar un leu. 88.681. Mulțumim și pentru el. Mulțumim și pentru el, mai avem două bile verzi. Două. De la 4. Următoarea de la 4. Da. A plecat. A ajuns la 4. Cynthia. Da. Să nu mai fim pe unul, te rog. Nu. I-am mulțumit, îl iubim, am înțeles. Dar hai să... Să. Da. Da? Da. Bine? Hai. Hai. Să cadă bila. Hai. Hai, hai, dreapta. Dreapta, dreapta, dreapta. Mai mult. Dreapta. Mai mult, mai mult, mai mult, dreapta. Mai mult. Mai mult, mai mult. Dreapta. 150.000 de lei. 150.000 de lei. Felicitări, 30.000 de euro. Dintr-un foc. Hai să vedem totalul. 238.681. Genial! Speram să se întâmple. Și eu. S-a întâmplat. Ai fost în față, l-ai coordonat, sigur, ca dreapta, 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 constant, și 150.000 de lei suma maximă. Incredibil! Mai avem o bilă. Mai avem una, da. Spune? Și va pleca tot de la 4. De la 4. Da. Ultima bilă verde, ultima șansă sigură de câștig din această seară. 4. Plecat. Am la 4, Cynthia, ce să mai zic? Funcționează, funcționează. Stilul tău. Poți să-i spui tu, te rog, să cadă, poți să faci ce vrei tu. Să cadă bila. Hai, hai. Dreapta, dreapta, dreapta. Mai mult, dreapta. Mai mult. Mare, mare, ma. E bine. Și mulțumesc. Un leu. Un leu. Mi-a dat. A dat. E adevărat, a dat. Sunt recunoscător pentru ce primim. 238.682 de lei. Bunica, sora ta în sală. Da. Tatăl vostru în camera de izolare. Da. Tu, sigur, în fața zidului. Da. Și... Bună, dragii mei! Chiar dacă nu mă aflu lângă voi fizic acum, asta nu înseamnă că nu mă gândesc la voi. Sunt lângă voi cu toată ființa mea. Sunteți în gândurile mele, în sufletul meu și vă doresc să aveți o zi de vis astăzi. Fie ca zidul să vă iubească și să vă dăruiască. Vă țin pumnii și mult, mult noroc să aveți. Vă pupă, mami, și vă iubesc! Și mama ta tot alături de voi. Mm-hmm. Toată familia aici la Marele Zid. Da. Tot timpul împreună. Ai reușit.
Am încercat, bine. Ai reușit. Ce am reușit? M-ai emoționat. Da, emoții pozitive, eu încercam pozitive să te încurajez. Pozitive tot timpul, Mulțumesc. Bun, avem trei bile albe în față. Da. Să vedem primele variante. Sigur. A. Ozeki. B. Sekivake. C. Komosubi. D. Yokozuna. Habar n-am. Vasile? Va ști. Vasile va ști. Da, nu știu cum, dar va ști. Trebuie să știe Vasile. Trebuie. L-ai trimis acolo. E imperios necesar. Bun. Și dacă nu știe, tot ok. Nu-i problemă. Să luăm o bilă albă atunci. Să luăm o bilă. Și pleacă de la poziția 3. A plecat prima bilă albă de la runda 3. A ajuns la 3. Întrebarea la Vasile. Lupta japoneză sumo are o vechime de peste 2000 de ani. Care este cel mai înalt rang pe care îl poate atinge un luptător de sumo? Ozeki. Sekivake. Komosubi. Yokozuna. Deci, lupta japoneză sumo are vechime de peste 2000 de ani. Care este cel mai înalt rang pe care îl poate atinge un luptător de sumo? Bun. Ozeki. Nu. Sekivake. Nici atât. Komosubi. Da. Aleg să blochez varianta D. Cu siguranță asta este. Habar n-am, dar aș fi zis și eu de. Dar nu știu de ce. De sumo era vorba? De sumo era vorba. N-am înjurat, sunt sper. Pasionată, absolut deloc. El e pasionat de foarte multe lucruri, sper că și asta se numără printre pasiunile lui. Și sper să aibă dreptate. Hai să vedem. Hai să vedem. Zidule. Răspuns corect! Răspuns corect! Bravo, tati! Yokozuna, Vasile chiar se pricepe la foarte multe domenii, sincer. Și sumo e verde, e de la 3. Da. Și o să ajungă acolo. Și o să ajungă cu cea mai mare sumă. Hai, să cadă bila! Să cadă! Hai! Aici! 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 Mare! 75.000! 75.000 de lei, a doua cea mai mare sumă de la baza zidului de la runda asta. Mulțumesc! Să vedem totalul! 313.682! 68.000 de euro în acest moment. Și mai creștem, ce zici? Și mai creștem, da? Sigur. Da. Hai să vedem următoarele variante. A. Brian. B. Chris. C. Stewie. D. Cleveland. De completat un nume al cuiva. Suntem la a doua întrebare. Da. Eu trebuie să-mi fac datoria să spun că ai putea dubla. Da. În același timp, tot de datoria mea asta să-ți spun că suma de pe zid este extrem de frumoasă. Și voi alege să joc sigur. Vei juca la sigur. Și nu voi dubla de data asta. O singură bilă albă. Și bila va pleca de la poziția 6. De la 6. A plecat. Acum a ajuns la 6. Să vedem cum răspunde Vasile. Care este numele celui mai mare fiu al lui Peter Griffin din serialul animat Family Guy? Brian. Chris. Stewie. Cleveland. Deci, care este numele celui mai mare fiu al lui Peter Griffin din serialul animat Family Guy? Adrian. Brian, scuze. B. Cheris. C. Stewie. D. Cleveland. De data asta, Cynthia, sper că n-ai dublat. La desene animate nu este punctul meu forte. Dar, pe intuiție, luând în considerare că sunt capabil, aleg să blochez răspunsul C.
ce zici ce sau de. Nu sunt fană acestor desene, deși îmi plac foarte mult desenele, recunosc. Dar, din păcate, acestea nu se numără printre preferatele mele și n-am nici cea mai vagă idee. Cel mai mare fan din acest platou al Family Guy... Nu e mama e. Tu? Sunt eu. O, felicitări! Da. Iar eu nu am voie să spun absolut nimic. Nu. Așa că va trebui să întrebăm Zidu. Ne va spune el, cu siguranță. Zidule! Nu. Și era de... Era vorba de Chris. Chris. Chris e băiatul cel mare. Okay. Stiu este un bebeluș cu probleme cu mama lui. Vrea să omoare pe mama lui cu un accent britanic. Asta Cleveland este un vecin nebun. Semi nebun. În fine, sunt o familie tipică americană cu problemele lor. Ideea este că era vorba despre Chris. Ok. Nu-i nimic. Avem o bilă roșie. Da. De la poziția 6, Cynthia o duce acolo, da? Stânga merge, da. Perfect, să cadă bila. Să cadă. Hai. Hai, hai. Mică, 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 mică. Stânga, aici, nu? Aici. Mic, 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 mic. Un leu! Un leu! Incredibil ce influență ai asupra Zidului. Un singur leu, bila roșie a luat un singur leu. 313.681. Incredibil. N-am cuvinte, nu știu ce să mai zic. Nici eu. Te iubește foarte mult. Da. Mai avem o întrebare. Da, mai avem una. Ultima întrebare, de la runda 3, de la Marele Zid. Da. Hai să vedem variantele de răspuns. Hai să vedem. A. Jess Lebo. B. Thomas Harris. C. Dennis McKiernan. D. Kim Newman. Habar n-am. Voi merge pe mâna ta, sper să răspunzi foarte corect și să se facă verde. Triplăm? Nu vom tripla. Vom lansa o singură bilă de la poziția 4. A plecat. Ultima șansă de câștig din această seară. E la 4. Întrebarea la Vasile. Thrillerul american Tăcerea miilor a fost premiat cu 5 premii Oscar. Cine a scris romanul din care s-a inspirat filmul? Jess Lebow, Thomas Harris, Dennis McKiernan, Kim Newman. Deci, thriller american, Tăcerea miilor, premiu Oscar. Cine a scris romanul pe care s-a inspirat filmul? Dacă ai triplat, merg pe mâna ta. Dacă n-ai triplat, ai fost inspirată. Deci, Jess Lebo, nu. Thomas Harris, nu. Dennis McKiernan, nu. Kim Newman, nu. Intuiția. De data asta intuiția îmi spune. Să blochez răspunsul B. Tatăl tău a blocat, da. Un răspuns. Da. Auzi, inițial, niciunul nu părea bun. Ăsta nu, ăsta nu, ăsta nu. Ăsta nu. Foarte vehement. Ultima șansă de câștig în această seară. Da. Hai să întrebăm Zidul. Zidule! Verde.